problema tineretului, cum este tineretul astăzi, dar vreau să spun că noi avem și primar tineri, la primul mandat, care cred că într-un anumit sens pot să combată ceea ce a spus domnul primar. Deci avem persoane și pregătite și bune și care destul de repede au înțeles ce înseamnă primăria. Aici aș vrea să o invit pe doamna primar de Trochia, care este la primul mandat, doamna Nina Cireteu. Vă rog frumos, doamna primar. Stimată audiență, în calitate de primar al orașului pe care îl reprezint, la primul mandat de primar în orașul Drochia, vă salut pe toți cei adunați astăzi în această sală, cei cărora nu le este nepăsătoare atât situația din țara noastră, cât și situația în care se află administrația publică locală și care își doresc realizări frumoase în beneficiul întregii comunități. Chiar dacă nu am o experiență impresionantă în domeniul administrației publice, mă dedic în totalmente, vreau și sunt gata să pun numărul pentru a continua procesul de descentralizare. Un proces lent, dar cu certitudine inevitabil. Știu că fiecare dintre colegii primari se confruntă cu numeroase probleme, care în mare majoritate se aseamănă, sunt practic identice la toți. Și nu cred că am putea să le prioritizăm, să spunem că una este mai importantă decât alta, pentru că nu am putea să găsim anumite criterii. Ca spre exemplu, dacă acum aș fi pus în situația să spun care sunt cele mai mari probleme din localitatea pe care o reprezint, nu cred că aș putea să o fac, pentru că toate sunt importante: drumuri, apeduct, canalizare, luminat stradal. Nu aș putea să fac o prioritizare între ele. Dar totuși, toți primarii ne confruntăm cu aceleași probleme, bugete austere, noi primarii fiind cei care unica autoritate aleasă direct de către popor și care ne confruntăm atât cu problemele, cât și comunicând zi de zi cu alegătorii noștri, suntem puși în situația și să răspundem în condițiile în care noi nu avem pârghii pentru a răspunde pentru toate problemele și a face față tuturor problemelor cu care se confruntă localitățile noastre. După cum am menționat, deși sunt un primar la primul mandat și nu avem o perioadă atât de mare în jumătate de an, am reușit din plin să simt despre ce a vorbit doamna președinte, doamna Vadan: represiuni, presiuni, piedici de toate categoriile, pentru că nu avem culoarea politică care ar trebui, sau după părerea reprezentanților noștri din conducere, ar trebui să o avem. La fel sunt mulți colegi primari, atât dintr-o formațiune sau alta. Și pe această cale țin să mulțumesc Congresului Autorităților Locale, care este unica organizație, dar pe bune merite, cred că ar merita titlul de instituție, care unește, consolidează, adună toți primarii, indiferent de opțiune politică, indiferent ne oferă asistență. Pentru aceasta chiar vreau să vă mulțumesc că în această scurtă perioadă am simțit din plin asistența și sprijinul dumneavoastră, pentru că a fost o perioadă destul de grea. Și pe final aș vrea să zic că guvernarea noastră ar avea foarte mult de învățat de la calm. Să nu facă deosebire pe criterii politice și să nu ofere prioritate unuia sau altuia, independență de culoarea sau viziunea primarului după ministerele sau din care partid fac parte. Pentru că credeți-ne că noi, cei din teritoriu, cunoaștem cel mai bine, cred că, toate problemele. Vreau să vă zic, cel puțin la mine în localitate, dar cunosc și în alte părți, lipsește total dialogul între administrația publică centrală, prin intermediul serviciilor desconcentrate în teritoriu, și administrația publică locală. Și anume din considerentul culorilor politice. Și nu o să-mi fie frică să spun că, într-adevăr, avem un stat capturat. Și asta e un pericol foarte mare pentru noi.
succes în continuare. Vreau să-i felicit cu această frumoasă aniversare. Vreau să doresc colegilor primari succese mari în activitatea grea pe care o au, forță, putere și un îndemn către toți. Nu vă fie frică și luptați, pentru că luptăm pentru poporul nostru. E țara noastră, e viitorul nostru. Succese mari!